Despre libertatea voinței. About the freedom of will. Cum împacă libertatea voinței cu versetul din Ieremia 10 cu 23? Jeremy 10 with 20. Știu, Doamne, că soarta omului nu este în puterea lui. I know, Lord, that the fate of man is not within his power. Nici nu stă în puterea omului. And it's not in the power of man. Când umblă să-și îndrepte pașii spre When zi. he works or lives to direct his footsteps in the direction he Și wants. multe alte zeci de versete. And he says that he knows many scores of verses on this issue. So how is this? Very many verses. How would this explain or allow for the freedom of will? În alegerea binelui, că n-are o știm că In choosing the right or making the right option, because I understand we can do a lot of options. Well, that's a very good question. Asta este o întrebare foarte bună. However, there are many other verses that point to the fact that we do have the Oricum, power. sunt multe alte versete care arată că avem puterea să mergem în direcție bună. And what we have, Could you give us an example? oh, surely. Sigur. He that believeth on the Son hath life, Cine crede în Fiul are viață. but he that believeth not on the Son shall not see life. Dar cel care nu crede în Fiul nu va vedea viață. But the wrath of God abideth on him. Și mânia lui Dumnezeu va sta peste el. The Deuteronomy text. Asta chiar au legătură cu voința? Și o să traduc, dar în general așteptați să termine. Scuze, dacă am fi la sinagogă, probabil că vorbim cu suntem într-o sesiune de comunicări, ridicați o mână și vi se răspund. Okay, thanks. The text in Deuteronomy. Textul de Deuteronom. I set before you a way of life and a way of death. Vă pun în față o cale a vieții și o cale a morții. Joshua says, Iosua zice, choose you this day whom you will. alegeți astăzi pe cine vreți să slujiți. But as for me and my house, we will serve the Lord. Cât despre mine, eu și casa mea îl vom sluji pe Dumnezeu. So there are numerous texts that speak to my power to choose. Deci sunt multe texte în Biblie care îmi confirmă puterea de a alege. But I think the strongest argument for this Dar cred că argumentul cel mai tare pentru asta is the matter of loving God. este exact exemplul dat despre a iubi pe Dumnezeu. If you do not have some human freedom, Dacă tu nu ai ceva libertate umană, then whatever relationship you have with God is not one of love. indiferent ce fel de relație ai putea să ai cu Dumnezeu, ea nu va fi una de dragoste, o relație de dragoste. If God makes me love Him Dacă Dumnezeu mă face, mă obligă, mă condiționează să îl iubesc, by turning my will in that direction, prin faptul că îmi orientează voința în direcția aceea, then that's not me loving God. atunci asta nu înseamnă că ce avem sunt eu care îl iubește pe Dumnezeu. That's God loving Himself. E într-un fel Dumnezeu care se iubește pe sine prin mine, dacă vrei. So I think the whole issue of love, loving God and neighbor, is the strongest argument we have. Deci cred că în privința răspunsului la întrebarea ta, piatra de încercare, de test, ar fi cea mai mare, ar fi exact asta, decizia, posibilitatea de a iubi pe Dumnezeu și pe aproape. And then I would argue, the church fathers held to this for 300 plus years. Apoi aș spune că părinții bisericii au argumentat așa pentru vreo 400 și de ani. Augustine, for example, Și Augustin, de exemplu. early Augustine. Augustin în scrierile sale timpurii. Augustine says, what turns the will? El zice, ceea ce te motivează să alegi, The will turns itself. let me see if I can translate it better. Okay. So what turns the will? What turns the will? The will turns itself. It's not about the will, it's about the will. Okay, so, all right.
So will you say it again so that I may think of yeah, so what turns the wheel? What turns my will? Does God turn it? Yeah. Ce anume, ok. Ce anume mă motivează în voința mea? Or does the will have power to turn itself? Ok, sau, deci, ce anume face? Voia mea acționează, voința mea acționează, sau Dumnezeu intervine în voința mea ca să acționeze voința mea? O pornește. Ce anume o pornește? And Augustine said, Și Augustin zice, the will turns itself. zice, voința mea se pornește prin ea însăși, nu e pornită la cheie de Dumnezeu. Eu pornesc cu cheia voinței mea. Now, having said that, Spunând lucrul acesta, I don't want to just sweep this argument aside. n-aș vrea să fie dat cu totul la o parte această linie de argument. Și trebuie urmărită. Because there are texts in the Bible Pentru că toate textele din Biblie that appear to be indicating sunt în Biblie texte care apar să indice that I don't have choice. părea să indice că nu am alegere. Then there are many other verses that I do. Și apoi sunt alte versete în care se subliniază că am libertate. And good men and women of God have taken different sides. Și de-a lungul istoriei, oamenii al lui Dumnezeu și femeia lui Dumnezeu au luat, au spus o poziție sau alta. I think the weight of the evidence is on that man has libertarian freedom. Cred că ceea ce observăm din realitate este că oamenii au libertate libertină, adică pot să aleg binele și rău. Because without it I couldn't love God. Pentru că dacă n-aș avea această libertate esențială, nu l-aș putea iubi pe Dumnezeu. O libertate de plină. O libertate de plină, am zis libertină în sensul că are și deschiderea spre rău. Da, aici ai întrebare? Vreau să vă întreb, am spus că dacă Dumnezeu îngăduie răul liber și asta nu afectează cu nimic caracterul lui. Cum argumentați? Eu aș spune că asta te referă la necesar. Rău gratuit. Eu aș zice că afectează într-un fel caracterul lui Dumnezeu. Mulți oameni au murit, cum a spus, omorâți de Stalin și altele. Asta nu spune că Dumnezeu e nepăsător, că e nemilos față de copiii care au murit de foame și toți oamenii aceia. Asta nu înseamnă că Dumnezeu nu e dragoste și că Dumnezeu e nemilos? Well, thank you. We have two issues there. Avem două aspecte aici. One is whether or not gratuitous evil would count against moral perfections of God. Deci, pe de parte, dacă existența răului gratuit ar afecta imaginea despre caracterul lui Dumnezeu. The other is, Cealaltă problemă would that mean God could not show compassion on us? este așa. Dumnezeu, în cazul în care exista rău gratuit, nu își poate manifesta bunătatea și mila față de noi? And my response to that would be Și răspunsul meu la aceasta ar fi that even in gratuitous evil, chiar și dacă există răul gratuit sau nenecesar, God comes to us in compassion, comfort, and mercy. Dumnezeu vine și se raportează la noi prin dragoste, milă și îndurare. So that in evil, in suffering that has no purpose, Așa că dacă suferința sau unele forme de suferință sau unele forme de rău nu au scop, God comes to me and comforts me. Dumnezeu vine și mă mângâie. Because He loves me. Pentru că mă iubește. Matter of fact, I think De fapt, eu cred that there is a sense in which God weeps when you and I suffer. Cred că, într-un anume sens, Dumnezeu chiar plânge sau suferă împreună cu mine și cu tine când noi suferim. And I think particularly of the suffering of children. Și mă gândesc mai ales la suferința, în special acum, la suferința copiilor. So don't confuse two things here. Nu confunda, te rog, aceste două lucruri. When I say that some evil may have no purpose, Când zic că unele forme de rău nu au un scop de bine final.
There I'm trying to explain God's moral justification for allowing it in the world. You are or you are not? I would. Yeah. Atunci aș fi pus într-o poziție de a justifica dacă Dumnezeu are atitudine morală sau neprimenită în lume sau nu. The other would be Cealaltă problemă este whether or not God loves us, is compassionate with us in our suffering. să observăm că Dumnezeu în suferința noastră este plin de dragoste și compasiune. Whether it's gratuitous or not. Indiferent de ce fel de rău este cel cu care ne confruntăm, necesar sau nenecesar, din care este un bine sau din care nu este niciun bine. Where, for example, where God comforts David's heart after the loss of his child. Where God comforts David in the loss of his child. De exemplu, Dumnezeu îl mângâie pe David când și-a pierdut fiul. There seems to be no purpose in the death of the child. Eu nu văd că este un scop în moartea copilului David. But God is clearly involved in comforting David's heart. Dar vedem clar că Dumnezeu este implicat în mângâierea și încurajarea inimii lui David. You know, the book of Psalms Cartea Psalmilor says that God puts our tears in a bottle. zice că Dumnezeu păstrează lacrimile noastre într-un vas. I see Jesus in John 11 standing outside the tomb of Lazarus. Eu văd că Domnul Iisus lângă mormântul lui Lazar în Ioan 11 Weeping. stă și plânge. I see Jesus coming off the Mount of Olives. Vedem că Iisus vine de pe muntele Măslinilor Weeping over Jerusalem. și plânge pentru Ierusalim. The city that rejected him. Orașul care l-a respins. And yet he cries out. Și plânge cu putere. Oh, Jerusalem, Jerusalem. Și spune, o, Ierusalime, Ierusalime. How often I would gather you as a hen doth gather a chick. Cât de adesea am dorit să, cât de mult am dorit să te strâng cum o găină strânge cu. But you would not. Dar n-ați vrut. So I see those as two different things. Eu văd aici două aspecte. But thank you for helping me clarify that. Mulțumesc că m-ai ajutat să le clarific. Mai avem o întrebare. Mai avem, we have another question. Dacă mai este încă o întrebare. Despre voința liberă. About the freedom of the will. Ce părere aveți despre ce spune Augustin What do you think despre about the voința liberă What says about freedom of the will? limitată, That în it's sensul în care omul este liber să aleagă doar din opțiunile pe care le are? man is free to make a choice out of all the available choices. Spre exemplu, eu aș vrea să cumpăr un Ferrari. For example, I would like to congratulate. I would like to buy a Ferrari. Problema este că n-am opțiunea asta, n-am posibilitatea și atunci sunt limitat. Ai opțiunea asta. Te rogi ca fratele că zice, Doamne, să te din inima în garaj. So what was the question? Should you buy a Ferrari or not? Întrebarea este referitor ce părere are despre libertatea voinței limitată. So what do you think that's the question about the freedom of choice, but limited freedom of choice? Oh, yes. Is it limited? Yes. I state that in my paper. Da, am spus lucrul acesta în prezentarea mea. We aren't free to choose anything. Noi nu suntem liberi să alegem orice. God limits what choices we have. Dumnezeu pune o limitare asupra opțiunilor. But that does not deny that I have the choice. Dar asta nu neagă faptul că eu am o libertate reală și opțiuni reale. It's a real choice. Este o alegere reală la care sunt invitat. Not in this sense. Nu în sensul acesta. Henry Ford, De exemplu, Henry Ford, who started the Ford company, care a început compania Ford, care are la Craiova, said, a zis, you can have any color car you want poți să ai o mașină de orice culoare, as long as you want black. dacă opțiunea ta este să ai culoarea neagră. All right, that's no choice. Asta nu înseamnă o alegere reală. But you would have a choice Ai avea cu adevărat o alegere, of whether to buy a car or not buy a car. dacă să cumperi sau să nu cumperi o mașină. So I agree with Augustine.
Sau, eu sunt de acord cu Augustin. Eu sunt de acord cu Ferrari, dacă n-am cauză, dar scop așa vrea. O întrebare vreau să pun. Cum ar argumenta ideea răului gratuit sau necesar în contextul răului natural, a dezastrelor naturale? So, how would you respond, or how do you see the presence of gratuitous evil in the context of natural disasters or evils? Yeah. Pentru că răul moral e destul de clar. Moral evil could be gratuitous or could lead to gratuitous evil or not. But what about natural things which I understand now could be at the end of God? Doar o judecată lui Dumnezeu, o limităm doar la judecată. Natural evil. Răul natural. So here's my take on that. Iată poziția mea față de prezența sau manifestarea răului natural, cum ar fi dezastre sau așa. That when man fell in the garden, Atunci când omul în grădina Edenului a căzut în păcat, creation was affected by that. Toată creația a fost afectată de cădere. And because of that, Și din cauza asta, creation is groaning and travailing. atunci toată creația, cum spune în Romani, suspină și suferă. So when we have an earthquake or tsunami, Atunci când avem un cutremur sau un tsunami, I would just see those as gratuitous evil. eu aș vedea lucrul acesta ca forme de rău nenecesar, gratuit, în care nimeni nu-și propune să iasă un bine mai mare. Because the order of things had been disordered. Pentru că ordinea lucrurilor a fost dezechilibrată, dezordonată. I'm not saying that God might not use it, Eu nu spun prin asta că Dumnezeu nu se poate folosi de asemenea evenimente. but it isn't allowed for some purpose. Dar Dumnezeu nu o lasă neapărat pentru un anume scop. And that's a good question because we have to deal with natural evil. Da, și este o întrebare bună pentru că, într-adevăr, trebuie să înțelegem că există răul natural și să avem un răspuns pentru asta. Well, a pretty complicated subject. Un subiect foarte complicat, într-adevăr. I simply give you maybe another way of looking at it. Presupun că v-am invitat și v-am sugerat și un alt mod alternativ de a vă uita la problema răului. Vă mulțumesc.